În acest mijloc de săptămână, dinaintea sărbătorii Crăciunului, la sediul Prefecturii Neamț a avut loc și ultima ședință de colegiu prefectural condusă de prefectul Niculina Dobrilă, care s-a desfășurat într-un cadru festiv, ținând cont de faptul că în curând reprezentantul Guvernului Tehnocrat din România va preda ștafeta unei conduceri politice a Guvernului, care se va instala la Palatul Victoria. Prefectul județului Niculina Dobrilă a condus astăzi ultima ședință din acest an a Colegiului Prefectural. Întâlnirea s-a desfășurat într-un cadru informal, prilejuit de apropierea sărbătorilor de iarnă și a avut ca scop trecerea în revistă a principalelor realizări ale instituției din anul care tocmai se încheie și a enunțării priorităților anului viitor. Astfel au fost remarcate câteva din principalele rezultate ale instituției prefectului, precum obținerea recertificării sistemului integrat de management calitate, mediu, sănătate și securitate ocupațională în conformitate cu cerințele standardelor ISO, derularea programului pentru ajutorarea persoanelor defavorizate, precum și organizarea celor două procese electorale, alegerile locale și generale, pe o legislație nouă. De asemenea, a fost amintit de gestionarea bună a situațiilor de urgență produse pe teritoriul județului în acest an și alocarea unor sume pentru refacerea infrastructurii afectate în urma promovării unor proiecte de hotărâre de guvern. În aceeași ședință a Colegiului Prefectural au fost prezentate și o serie de informări ale unor instituții desconcentrate, membre ale Colegiului Prefectural. Este vorba despre 11.031.000 lei prin hotărârea de guvern 468 și alți 688.000 lei prin hotărârea de guvern 752. Au avut intervenții prezentându-și realizările anului 2016 și prioritățile anului viitor, șefi a trei instituții publice, este vorba despre Oficiul de Cadastru și Publicitate Imobiliară, Direcția pentru Cultură și Secția Drumuri Naționale. La finalul întâlnirii, prefectul a mulțumit tuturor colaboratorilor pentru implicare și sprijin și a adus de asemenea mulțumiri reprezentanților mass media. La întâlnire au mai fost prezenți alături de membrii Colegiului Prefectural și alți invitați, precum subprefectul județului, membrii Comisiei de Incluziune Socială, membrii Comisiei de Dialog Social și reprezentanți ai comunicilor. Colegiul Prefectural este un organism colectiv de conducere care reunește reprezentanții instituțiilor descentralizate dintr-un județ, a căror întâlniri lunare sunt coordonate de prefectul și subprefectul județului, care aplică în teritoriu politica guvernului ce conduce țara la un moment dat. În ultimul an, la Neamț, prefectura județului a fost coordonată de prefectul Niculina Dobrilă, un profesionist desăvârșit, secundată de mai mulți subprefecți care s-au perindat pe scaunul de la Casa Albă Nemțeană, respectiv romașcanul Vlad Ciurea și pietreanul Iulian Jugan. Odată cu instalarea la Palatul Victoria Guvernului PSD se va trece și la schimbarea prefecților și subprefecților din județe, actuale înalți funcționari publici, urmând a fi înlocuiți de oameni de încredere ai partidului de guvernământ.